My lord! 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 Cine e acolo? Un mesager, my lord! Lord Stanley. Dar cât e ceasul? Abia a bătut de 4, my lord! Și ce? Nu poți să dormi? Nu pot! My lord! My lord! Azi noapte am visat că mă fugărea un mistreț. Așa. Azi urmează să se ține 2 consilii. My lord, ce se va hotărâ la unul ne o face să scrâșnim la celălalt. My lord, mă gândeam să vă întreb dacă nu ar fi mai bine să facem o călătorie în nord, unde am putea fi mai multă siguranță. Hai, prieten, nu te teme de aceste consilii separate. Când noi suntem într-o parte, Gatsby, omul meu, e în cealaltă. Așa că nu se poate hotărâ nimic din ce ne atinge fără să știm și noi. Cât despre vise, tot ce pot să spun este să nu provoci mistrețul să te alerge luând-o la goană primă. Hai, du-te și ne vedem în turn unde ai să vezi. Mistrețul se va purta frumos cu noi. Bine, stăpân, așa voi face. Bună dimineața, bunul nostru lord! La fel și ție, Lord Gatsby! Zi de vreme! Ce vezi despre guvernul nostru șubred? Se prăbușește, într-adevăr, my lord. Mă tem că nu va mai putea sta pe picioare până când Richard nu va purta cununa acestui regat. Cum ce cunună? Vrei să spui coroana? Da, stăpân. Să-mi taie mie coroana asta de pe umeri decât să văd coroana pângărită astfel. De ce crezi că o râvnește? Dar bineînțeles, și se bazează pe partid ca să obțină. În acest sens, vă trimite această veste bună.
cum că inamicii tăi, sora și rudele reginei, vor muri la pompe. Nu pot să spun că le plâng lor de milă, dar să mă aliez cu Richard împotriva descendenților legali, asta nu pot face pe viața mea. Așa să vă ajute Dumnezeu. Dar recunosc că e o veste bună, că cei care m-au băgat în pușcărie plătesc acum, iar eu pot să mă bucur. Îți spun, Gatsby. Ce? Nu spuneți, mai lor. Nu mai durează mult și o să-i aranjez eu pe mulți care nici nu se așteaptă. Mai lor, dar e un lucru îngrozitor să mori așa nepregătit. Monstruos. Așa cu Lady Rivers și așa va fi și cu alți câțiva care se cred în siguranță acum ca mine și ca tine care, cum știi, ei suntem dragi lui Richard și lui Buckingham. Amândoi prinții se gândesc cu drag la dumneavoastră. Că se gândesc la capul vostru, fiul troțepuș. Știu, dragul meu, și pot să spun că o merit. Îți spun, băiete, viața e frumoasă. Acum 3 luni, tu și cu Lord Stanley mă duceați în tân ca prizonier la sfatul doamnei Rivers, sora reginei. Acum ea nu mai are cap, iar eu mă îndrept spre același turn într-o poziție mai bună ca niciodată. Așa să vă țină, domnule. Ga, mersi, băiete! Ce faceți, șambelane? Ați auzit de prietenii dumneavoastră de la Pomfret? Și că și-au pierdut capul. Săraci de ei. Hai, mergem în turn. Acolo mergem, domnule. Dar nu voi sta prea mult. Mă tem că de acolo mă voi întoarce singur. Să știi că e posibil. Eu iau prânzul acolo. Și cina tot așa, chiar dacă nu știu încă. Haideți, pornim! Cu mare stimă! Stimați colegi, ne-am adunat aici să stabilim în legătură cu încoronarea. Deci, când fixăm ziua? E totul pregătit? Da, lipsește doar să stabilim o dată. Păi eu zic că mâine e tocmai bine. Cunoaște cineva voința Lordului Protector? Cine e mai intim cu ducele de Gloucester? Păi noi ne gândeam că dumneavoastră ați fi cel mai apropiat. Eu, domnule, nici gând. Îi cunosc chipul, dar nu și inima. Lord Hastings însă. Tu cu el sunteți nedespărțiți. Doi porumbei. Vă mulțumesc, așa este, mă iubește nespus. Dar ce gândește în legătură cu încoronarea nu mi-a spus. Dar alegeți voi ziua și voi vota eu în locul lui. Sunt convins că nu o să-l deranjeze. Tocmai la timp vine ducele. Dragilor și rude, bună dimineața! Am dormit prea mult. Dar sper că în absență nu am ratat vreo hotărâre importantă la care ar fi trebuit să fiu de față. Dacă nu apăreați, domnul William Hastings ar fi votat în locul dumneavoastră în legătură cu încoronarea. Nimeni nu e mai îndrăzneț ca Lordul Hastings. Dar mă cunoaște și mă iubește mult. Vă mulțumesc. Lordul meu de Hastings. My lord! Când am fost ultima oară la Holborn, aveați niște căpșuni grozave în grădină. Trimite, dacă nu te superi, să ne aducă. Așa voi face, mai lor, cu drag.
Hastings a fost verificat de către Catesby în problema noastră și îl găsește pe bunul lord atât de obraznic că mai degrabă ar consimți să-și piardă capul decât ca descendenții legali să piardă tronul. Poftiți, lordul meu protector, am trimis să vă aduc căpșurile acestea. Alteța sa e bine dispus în dimineața aceasta. Ați văzut ce frumos m-a primit? Eu cred că nu e om în toată Anglia care să-și ascultă mai puțin ceea ce simte față de cineva. De cum îl vezi, știi sigur ce gândește. Păi și ce ați citit pe chipul lui în dimineața aceasta? E că nu e supărat pe nimeni și dacă ar fi, ar fi văzut cu toții. Așa să vă ajute Domnul. Spuneți-mi și mie, ce merită cei ce conspiră împotriva vieții mele cu șușotel și cu vrăjitorie și care au lucrat astăzi să-mi chinuiască trupul? Iubirea ce vă port, alteță, mă face să vorbesc cu îndrăzneală. Să fie condamnați toți cei care vă vor rău, oricine ar fi. Vă spun, alteță, își merită moartea. Atunci fiți martori ce mi s-a întâmplat. Priviți, am fost vrăjit. Ia uite, brațul meu s-a sfrijelit deodată. Asta e cumnată mea, vă zic eu sigur. Simt cum mă torturează vrăjitoarea. Bunul meu lord, dacă e adevărat. Ha, dacă? Apărător al desfrânate, tu îmi spui mie dacă? Ești un trădător. Să-i se tai capul. Acum! Pe Sfântul Pavel nu iau masa până nu o faceți. Stanley, te ocupi de asta? Voi, cei care mă iubiți, ieșiți acum cu mine. Vai. Vai de Anglia, nu de mine. Mi-ai spus să fug și nu te-am ascultat. Cine zâmbește acum, urmează după mine. Brought us sweet romance. I know all my whole life through I'll be remembering you, whatever else I